Hello! Bună ziua! Suntem la Romexpo, Târg Ardeș. Da. Cosmetics, beauty hair. Ia să vedem unde mergem. Hai să vedem dacă vă plac. Hei, uite! Wow! Ai venit la Ardeș? Da, am venit la Târg. Am venit la Târg. Mulțumesc! M-am emoționat! M-am emoționat! Privește, mami, am ieșit în comosea. Bravo! Bravo, eu gata. Cristina, o recunoști? Bună! Bună, dar mai și plecăm acasă? Gata, Da. pe mâine. Mâine e o altă zi. Da? Vă așteptăm aici, la târg. Și da, Cât ți-a căzut? astăzi, în mașină chiar. Acum? Da! Wow! Veniți la Târgu Ardeș la Romexpo. Chiști ne ajută la amenajarea standului. Celebrul membru al echipei Ardeș, Tudor Brancu, Turcu. Foarte frumos. Mâine mai avem încă o zi de târg. Până atunci însă vă rugăm să veniți pentru că numele de cod, după cum v-am mai spus, este reducere. Până atunci mami lucrează în spate, face ultimele calcule. Vă așteptăm!